Bună ziua! Astăzi vom face chiftele de post vegane, așa cum v-am obișnuit, chiftele care nu sunt prăjite în ulei, sunt făcute în cuptor fără ulei, iar apoi opțional pot fi unse cu puțin ulei. Sunt chiftele delicioase, ideale pentru vegani, vegetariani și cei care țin post sau s-au hotărât să nu mai consume carne pentru o perioadă. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de ciuperci pleurotus, o ceapă medie, un morcov mediu, 3 fire de ceapă verde, 3 fire de praz, 100 de grame de fulgi de ovăz, 150 de ml de apă fierbinte, 2 linguri semințe de in măcinate, 3-4 linguri de fulgi de drojdie inactivă sau nucă măcinată, mărar și pătrunjel verde tocat după gust, sare și condimente după gust, pesmet sau semințe măcinate pentru exterior și 50 de ml de ulei de măsline presat la rece sau un alt ulei vegetal. Pentru început punem fulgi de ovăz fini, 100 de grame, într-un bol cu apă fierbinte, 150 de ml, amestecăm puțin, iar apoi îi vom lăsa deoparte și îi vom folosi mai târziu. Punem o tigaie sau o oală mai încăpătoare, de preferință să fie antiaderentă, punem prazul tocat, ceapa tocată și ceapa verde tocată, 3 fire de praz, 3 fire de ceapă verde și o ceapă uscată medie și amestecăm bine amestecăm puțin, acoperim și lăsăm să se gătească aproximativ 5 minute, să se mai înmoaie puțin ceapa. Apoi adăugăm cartoful tocat sau ras, după preferință, 2 cartofi medii, un morcov la fel mediu tocat și adăugăm apoi și ciupercile la fel tocate. Eu am avut ciuperci pleurotus, am pus 500 de grame, dar puteți să folosiți alte ciuperci la alegere. Ciupercile acestea lasă multă apă, de aceea eu nu am adăugat deloc apă. Vreau să scot apa din aceste legume, de aceea le-am gătit. Cred că se vede că au foarte mult lichid. Le voi lăsa acum fără capac până nu mai au deloc lichid. Oprim focul și le transferăm într-un bol și le lăsăm puțin să se răcorească. Adăugăm fulgii de ovăz hidratați, apoi usturoiul tocat o căpățână sau punem după gust, tocat sau zdrobit, 2 linguri de semințe de in, acestea vor acționa ca un înlocuitor de ou. Fulgii de drojdie inactivă la fel acționează ca un înlocuitor de ou și sunt foarte gustoși. Dacă nu aveți acești fulgi de drojdie, puteți să puneți nucă măcinată, câteva linguri, și adăugăm sare și condimentele care ne plac, pe care le folosim de obicei la chiftele. Și zarzavat proaspăt, mărar și pătrunjel punem după gust. Ce am vrut să spun de condimente, puneți condimentele pe care le folosiți de obicei. Eu am pus turmeric, boia de ardei dulce, busuioc, dar puteți să puneți ce condimente folosiți de obicei la chiftele, sau sunt chiar condimente universale sau condimente pentru chiftele, dar uitați-vă să nu conțină monoglutamat de sodiu, care nu este sănătos. Doar dacă găsiți condimente care să nu conțină decât condimente și nimic altceva. Ne umezim mâinile cu apă și apoi dăm aceste chiftele prin pesmet
dacă dorim, sau prin semințe măcinate, și punem aceste chiftele într-o tavă de aragaz cu hârtie de copt, într-o tavă mare. Dacă nu doriți să le dați prin pesmet, nu este nicio problemă, dar ele, atunci când le dăm prin pesmet, devin mai crocante, au o crustă crocantă. Dacă doriți să semene cât mai mult cu chiftelele prăjite, atunci va trebui să le dați prin acest pesmet. La cuptor capătă o crustă crocantă, iar în interior vor fi moi. Nu exagerat de moi, dar vor fi mai moi. Dați-le forma pe care o doriți. Puteți să le faceți rotunde, plate. Eu câteodată le fac rotunde, câteodată le fac plate. Punem această tavă la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 40-45 de minute. Acum depinde de cuptor. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit și sus și jos. După 20 de minute întoarcem aceste chiftele pe partea cealaltă. Ele trebuie să fie așa ușor rumenite. Le întoarcem pe partea cealaltă și, bineînțeles, le lăsăm din nou 20 de minute sau 25 de minute, v-am spus, depinde de cuptorul pe care îl aveți. Scoatem aceste chiftele din cuptor când sunt rumene și pe partea și pe cealaltă și opțional, așa cum v-am spus, le ungem cu ulei. Eu le-am uns cu un ulei de măsline presat la rece pentru că este mai sănătos, dar puteți să le ungeți cu oricare alt ulei vă place. Poate nu vă place gustul uleiului de măsline, mie îmi place, m-am obișnuit cu el. Eu numai din acesta folosesc și mai folosesc de cocos mai mult la deserturi. După aceea le puteți servi cu ce vă place, cu roșii, cu castraveți, sau puteți să le faceți cu sos, marinate cu sos sau chiar vegan, cu sos vegan alb sau cu sos de roșii. Sunt foarte delicioase. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!